acest video vă voi vorbi despre atenționările speciale, ce reprezintă ele și cum le puteți folosi în activitatea cu pacienții dumneavoastră. Mergem pe butonul de atenționări speciale. Aici veți regăsi o listă cu diverse afecțiuni de care ar putea suferi pacienții, listă care poate fi completată oricând cu orice alt tip de atenționare care v-ar putea ajuta în activitate. Cum facem asta? Apăsăm butonul de adaug atenționări speciale, se deschide un rând care ne cere să trecem numele pe care îl dorim, dăm click oriunde în afara listei, iar atenționarea noastră rămâne salvată. Cum folosim o astfel de atenționare? Este suficient să adăugăm o singură dată unui pacient orice tip de atenționare, iar la următoarea programare, indiferent că o creăm noi sau solicită pacientul programare, acea atenționare va apărea. De exemplu, pacientul meu suferă de aritmii. Aplicația a avut grijă să-mi reamintească acest lucru. Cum adăugați atenționarea? Apăsăm butonul de adaug atenționări speciale din cadrul programării, o selectăm, dăm click în afară și apăsăm butonul de salvează programarea.